De ansamblul folcloric Mâine Șteanca. Apoi vom da drumul la momente și, bineînțeles, vom invita în scenă și oficialitățile alături de domnul primar. Până atunci, ansamblul folcloric Mâine Șteanca! Și de tine de
Aceștia au fost ansamblul folcloric Mâineșteanca. Și acum am deosebita plăcere și onoare de a invita în scenă pe domnul primar Valentin Vieru, alături de autoritățile și de invitații dumnealui. Și pe această cale țin să le mulțumesc frumos pentru implicarea și coordonarea acestui program artistic minunat. Și vă rog frumos un rând de aplauze pentru domnul primar și invitații dumnealui. Nu vă voi ține mult de vorbă, doar vreau să vă prezint invitații și pe domnul suprefect Narcis Jitaru, domnii consilier local, domnii consilier județean, doamna Mihaela Franz de la Inspectoratul Școlar, domnul Ciumete de la Poșta Română. Și aș începe prin a vă mulțumi că ați răspuns într-un număr atât de mare astăzi la festivalul de datini și obiceiuri organizat de Primăria Municipiului Moinești în acest an. Este o onoare pentru mine, este o onoare pentru noi moineștenii să vă avem alături pe toți. Acest lucru înseamnă că apreciați ceea ce facem noi aici la nivel local, la Moinești. Îi apreciați pe cei care astăzi și-au rupt din timpul lor și au venit să ne încânte cu aceste tradiții, obiceiuri strămoșești pe care le purtăm de la strămoșii noștri. Spun eu că încheiem un an bun. Chiar dacă am avut evenimente, războaie în vecinii, crize energetice și așa mai departe, zic eu că încheiem un an cu proiecte în educație, avem școli, cum nu sunt altele multe prin țară, avem un spital de excepție, am investit în spațiu public, în traficul rutier, terminăm un stadion municipal, terminăm un bazin de not, locuri de joacă pentru copii, toate acestea sunt cu eforturi și cu banii dumneavoastră din impozite și taxe locale, dar și din banii europeni. Fără acești bani europeni, vă spun că nu reușeam să schimbăm fața orașului. Eu vreau să mulțumesc tuturor moineștenilor care și-au plătit impozite, taxe, să vă mulțumesc dumneavoastră tuturor că ne sunteți alături și să știți că la Primăria Moinești, oricând veți avea o problemă, veți găsi deschisă ușa atât la mine, cât și la colegii mei. În încheiere vreau să vă urez un an mai bun, un an cu sănătate, cu belșug în toate, să vă dea Domnul să realizați tot ceea ce vă doriți alături de cei dragi, să ne vedem sănătoși și în anul ce vine și cu efortul și cu o prietenie și o armonie vom realiza totul așa cum ne dorim pentru un trai și un confort mai bun aici la Moinești. L-aș ruga și pe domnul suprefect scurt să ne adreseze câteva cuvinte, după care să vedem aceste frumoase tradiții și obiceiuri românești. Mulțumesc, domnule primar. Salut și eu, dragi moineșteni și tuturor celor care sunteți din apropierea municipiului. Astăzi este Sfântul Ștefan. La mulți ani tuturor celor care poartă acest nume și mă bucur foarte mult că ați ales să petreceți această zi în jurul tradițiilor, valorilor și patrimoniului local, cultural, atât de frumos de aici, de la Moinești. Vă felicit pentru că faceți parte din echipa frumoasă a domnului primar, vă felicit că sunteți cetățeni care iubiți cultura și patrimoniul și demonstrați astăzi că cel mai frumos festival de la acest moment este la Moinești, nu la Bacău, de unde mai vin eu de acolo.
Vă felicit, vă urez la mulți ani, sărbători frumoase și încă o dată, domnule primar, felicitări pentru tot ceea ce faceți. Mulțumesc încă o dată, să-i mulțumim și doamnei profesor Marinica Ifrim pentru frumosul ansamblu, prezentatoarei noastre, încă o dată, la mulți ani. Vă mulțumim și noi, domnule primar, mulțumim tuturor. Invit acum un elev de la Clubul Elevilor Moinești, membru al ansamblului folcloric Moineșteanca, pentru că, ia să vă întreb eu pe dumneavoastră, primiți cu plăgușorul? Darius ne va ura. Bună seara, gazda aleasă! Ne primești în ata casă să asculți urarea noastră? Foii verdi de marar, bună seara, gospodari, gospodari și gospodinii și voi, domnișoari fini. Te dorniți, de nu dorniți, vă rugăm să vă treziți, dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră, dați-vă lângă perdeli și ascultați vorbile mele. E o urare din bătrâni și vreo două, trei minciuni, trei minciuni adevărate care scrisă într-o carte. La urechi te perci un creț încă o dată, băi băieți! Hei, hei! Toți gospodarii din sat stau și ascultă la fereastră ca așa în seara asta. Ne-am luat nevastă nică, ardu-o focul, mult mănâncă, păpușoi din șinși grădini, brânză de la nouă stâni, lapte de la șapte vași, făină din triși pisași, dar iubești de pârlești și de asta mai crești. Multe, multe voi mai spune că eu sunt cam bun de glume, să vă zic că am o glumă chiar și zici de urătură. Chiar am un seara asta, am făcut o socoteală și din casa dumneavoastră am să iau vreo tri parali și rachii de tescovină să-mi șterg gâtul de rujină. Cum visam eu așa deodată, am văzut o ioc de fată, o frumos și bun de joc, de-a rămas trăzni pe loc. Limba mi se împietiși, graiul mi se bâlbâi și inima închept băte ca un ceas în mine făce. Aoleu, ce și făcut, ochii fetei s-i sărut. E așa mai bine, aoleu și vai de mine, nu-i nici fată, nici nevastă. Era mâța la fereastră, tăte mâța și prive cu mă-ndrăgostem de e. Și clopoței, încă o dată, băi, flăcăi! Hei, hei! Aho, aho, șofer, testați, stați puțin și mă ascultați, alături de tractoriști, căruțași și bicicliști, mai lăsați plopii și castanii și străiască și ei ani și la anul calivinii să rulați cu mult mai bine, nu cu ochii prin vitrini, mânați măi, hei, hei! În sara de Vasâli Sfântul mi-a luat căciul la vântul și-o adus-o la fereastră chiar aici la dumneavoastră. Am venit după căciulă să vă zic și-o urătură. La urechi perci un creț încă o dată, băi băieți! Hei, hei! Foaii verdi, foi ca clopul, am avut și eu un socru, scurt și gras ca bolobocu. Ține mult la fudulii, soacră mea cam zurzulii, cu părul de duș, n-ai de unde să-l apuci, și cu un batic pe cap, de-așa noaptea l-a spalat. Și când se îmbrac în namila, îi înalt cât cămila, și-o avut și e bărbat, dar l-a dat contract la stat, era nic și crăcănat, știi, ca noaptea din pat, purta pantaloni evazați, cum se poartă la bărbați, pălării ca mexicanii, numai cum poartă gogomanii, zurgălași și clopoței, încă dată, băi, flăcăi, hei, hei! Aho, aho, moș ajun, am venit ca să te ur, am luat baba cu mine că tragi buhaiul ghini. La urechi perci un creț, opriți plugul, ei băieți! Hei, hei, la anul și la mulți ani! Îți mulțumim, Darius, mulțumim din nou ansamblului folcloric Moineșteanca, doamnei Marinica Ifrim. Și acum, Darius, eu te rog să-mi dai mie microfonul, pentru că o să dăm startul spectacolului de astăzi și o să așteptăm pe rând cetele de urși.
Prin sunetele ritmurilor tradiționale și a pieilor lor fascinante, veți fi transportați în pădurea ancestrală a jocului ursului, unde fiecare pas dezvăluie o parte din povestea ancestrală a acestei practici unice. Este un spectacol ce îmbină armonios tradiția și creativitatea, oferindu-vă ocazia de a experimenta ceva cu adevărat special și autentic. Așadar, pregătiți-vă să fiți fermecați de dansul ursului, să vă lăsați purtați de ritmurile tribale și să vă bucurați de frumusețea unei tradiții ce trăiește în inimile noastre. Doamnelor și domnilor, începem spectacolul nostru de astăzi cu Ceata Urșilor din Lucăcești! Bye.
ești ca lângă mine. Ai și cu luții tu la picior. Ai gata, gata să amă. Ai și genunchi în măruga. Ai să fac piele de juca. Hai mărunțele, mărunțele, hai jucați-uri și mei pe ele. Hai mărunțel și apăsa, hai ca la lucă ce-ești din sat. Hai mărunțel și nu pe tocuri. Hai ca la lucă ce-ești în blocuri. Hai uite așa cum îi vine. Hai am găsit bâng în bureț. Hai le-am dat carne fără os. Hai v-am adus cei mai frumos. Hai le-am dat miere de albine. Hai și acum sare la mine. Hai dă-le roată puișor. Hai după tata-n cetișor. Hai dă-le roată pui nebun. Hai că de nu-ți fac pielea stru. Hai la pârâu cu trupele. Hai spalălele rufele. Hai și le întinde pe zăbrele. Hai să latre câinii la ele. Hai și le întinde tot mai sus. Hai la trăcâinii că stai urs. Da, ursule, tu strălucești. Hai că ești urs din Lucăcești. Hai luna și cu stelele. Hai îți lipia mărgelele. Hai uite așa cum i-am adus. Hai am plecat de-un pui de urs. Hai frunzuliță din măra. Hai gata, gata doboșa. Hai bună ziua, gazdă mare, hai că am venit cu o urare, hai cu această ceată frumoasă, de prin Lucăcești aleasă, hai noi toată țara umblăm, datina să o păstrăm, hai ne adunăm cu micul mare, hai să mai facem o jucare, jucarea mea e mare, hai saltă ursule în picioare! Hai și te saltă, saltă, saltă! Hai că mă... ...culantă! Hai și te saltă tot mai sus! Hai la trăcâinii că stai urs! Hai dă-le roată puiule! Hai dă-le roată puișor! Cetișor. Hai și te saltă pui nebun. Hai că de nu-ți fac pielea scru. Hai și te saltă puișor. Hai după tata-n cetișor.
Hai frunziuli, țigă, așa! Hai jos cu doba, doba, așa! Hai petați lău la Lucăcești! Hai veni boala după pești! Hai și-arunca coada în baltă! Hai și-aștepta peștii să tragă! Hai însă el nu și-a mintit că vulpoai ca-l păcăli! Hai însă tura asta în joc! Hai era meu după un plop! Hai luai pușca și lochi! Două glanțe îl nimeri! Hai îl dusei la mine acasă! Hai să o fac piele frumoasă! Hai eu i-am pus ca cop și în ceată l-am băgat! Hai și-am venit cu ei ușor! Hai la parada urșilor! Dar la poalele muntelui, hai la tulpina bradului, hai mi-a vătat ursoai capui, hai și-a vătat doi câte doi, că-i bună boala de soi, hai mă dusei și eu ușor, ca să-i fur un puișor, hai puișorul a țipat și ursoai ca m-a mușcat, hai tu cu minte de nu stai, tu cu minte de nu stai, hai scot cuțitul și te tai, hai și te fac hățul la cai! Bă, luna și cu stelele, bă, ce-o fură măselele, bă, și ce-o margelele, bă, cea mare, cea mai vicleană, băi, asta-i boală lucășteană, băi, uite așa cum îi vede, băi, am găsit mâncă în bure. Bă, și-am zis verde merișor, bă, dă-i cu roata puișor, da, hai, da, hai, da, pui de urs, bă, din pădure te-am adus. Și-am zis verde trei scaieți, bă, jos cu dobele băieți, băi, pe o soi, pe o ulicioară, și-a de cea mai mare fiară, băi, după cum bine se vede, ele tata întregii cete, băi, ele tatăl urșilor, boala lucăceștilor, băi, am adus la dumneavoastră ca să joace drept pedeapsă. Băi, drept pedeapsă vor juca, băi, căparul în mâna mea, băi, mi-l făcu un moș de-al meu, băi, măsurat pe corpul său. Bă, șoară verde merișor, băi, dă-i cu roata puișor, dar luna și cu stelele, dar ce-o fură, măi,
și se sui pe casă. Da, aleu, ce să mă fac? Da, urșii mi s-au de ochiat. Da, scui față, oameni buni pe ei. Dar că și urșii mi titei. Și-am zis verde trei scaieți, bă, jos cu dobele, băieți. Dar șapte văi și o vale adâncă, dar vale urși mă mănâncă. Dar urșilor nu mă mâncați, dar v-am adus din trei Carpați. Dar v-am adus cu avionul, băi, v-am hrănit cu biberonul. Și le-am dat carne fără os și v-am adus cei mai frumos. Dă și de soltă, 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 băi, că mașina basculantă. Băi, și de saltă sot mai sus, băi, la trăcâinii ca la urs. Hai gata, gata, doboșor! Hai șapte săptămâni de post, hai o bea casă, n-am mai fost. Hai și la opta când m-am dus, am găsit lacătul pus. Hai deschid lacătul cu mâna și veriga cu căciula. Hai intru ca să prinde dor, văd o mâță pe cuptor. Păi nu știu-i mâță ori motan, ori e pui de Lucăcean! La orbi bate orbi rade, la orbi joacă cum se cade. Păi ăsta-i ceata cetelor, păi ceata Lucăcerilor. La cea mai rea, cea mai vicleană, păi asta-i boală Lucăceană. Bă, șapte săptămâni de post, bă, eu pe acasă n-am mai fost. Bă, și eu opta când m-am dus, băi, am găsit lăcătul pus. Băi, deschid lăcătul cu mâna, băi, și veriga cu căciula. Băi, intru în casă plin de dor, băi, văd o mâță pe cup. Hai dă-le roată, puișor! Hai după tata, încetișor! Hai dă-le roată, pui nebun! Hai că de nu-ți fa pielea scrum! Da, hai da, hai da, puiule! Hai până-ți arbă selele! Hai dă-le roată, puișor! Hai după tata, încetișor! Hai și-a zis verde gogoșa! Hai gata, gata, doboșa! Păi mulțumim, gazdă frumoasă, ne-am simțit ca și acasă.
Voi ne-ați oferit căldură, noi v-am dat o urătură. Hai, sperăm că în anul ce vine să fim cu toții mai bine, să fim sănătoși tot anul, să nu ne învrăjmească banul, să fim veseli mai mereu, să uităm de tot ce greu. Păi frunzuliță, trei arțar, hai la nu și la mulți ani! Hai rămâi gazdă sănătoasă! Hai noi plecăm la altă casă! Hai și la anul când venim! Hai sănătoși să vă găsim! Hai, hai da, hai da, puișor! Hai după tata încetișor! Ocazia sfârșitului de an, Ceata Lucăcești vă urează un nou fericit, sănătate și la mulți ani! Și-ar câștiga. Băi, dacă
oamenii le-ar da. Dar colo jos într-o poiană, băi, mă-ntâlni cu o matahală. Dar și ce frumos mai dormea, băi, cu doi pui alăturea. Băi, mă duse și e ușor, băi, ca să-i fur un puișor. Dar puișorul a țipat, dar și ursul cam a mușcat. Dar tu cu minte de nu stai, bă, scot cuțitul și te tai. Bă, și te bagă-ți-l la cai. Da, hai, da, hai, da, urs nebun, bă, de nu-ți fac eu pielea scru. Dar șară verde merișor, dar hai acasă puișor. Da, hai, da, hai, da, puiule, da, după tata ușurel. Doamnelor și domnilor, aceștia au fost urșii din Lucăcești! Dansul ursului devine o poveste plină de farmec și mister în orașul nostru, iar în momentele următoare veți fi martorii jocului ursului a unei cete bine cunoscute de la Comănești. Doamnelor și domnilor, în aplauzele dumneavoastră, ceata urșilor de la Șipoteni! Să ne pornim la joc! Păi foii!
Păi și-am zis verde pădure. Păi jos cu nobele băieți. Da firicel de iarbă verde. Păi dorul din mine se vede. Păi și-a zis verde treia lune. Păi dă de la o parte lume. Păi că-am adus sălbătăciune. Păi de la muntele cel mare. Păi unde bradul în cărare. Păi că de mult m-am pregătit. Păi prin păduri eu m-am pornit. Păi s-adun iarăși ceate mare. Păi și să venim la jucare. Păi cât e pădurea de mare. Păi într-o zi pe o cărare. Păi mare noroc am avut. Păi că și Dumnezeu a vrut. Păi cale ca să-mi iasă. Păi o ursoaică fioroasă. Păi o ursoaică cu doi pui. Păi sus în vârful muntelui. Păi arma eu am încărcat. Păi ursoaicei să-i vin de hat. Păi da glonțul a ricoșat. Păi și un pui am împușcat. Păi și de zarva puiilor. Păi fugi mama puiilor. Păi rău Doamne m-am supărat. Păi și-am luat puiul împușcat. Păi coborându-mă la vale. Păi mi-a ieșit ursoaica-n cale. Păi și-n genunchi mi s-a rugat. Păi se fa pielea de jucat. Păi tu cu minte de nu stai. Păi scop cuțitul și te tai. Păi și te fac hățuri la cai. Păi foiliță merișor. Păi roată, roată puișor. Păi că pun mâna pe pistol. Păi luna și cu stelele. Păi ți-a furat măselele. Păi și ți-am pus mărgelele. Păi și-am zis verde de Dudești. Păi ăsta-i urs din Comănești. Păi și-am zis verde de Mărar. Păi jos cu Doba-Doboșar. Păi bună ziua gazda Lease, c-am venit la dumneavoastră. Păi și-am venit cu voie bune, cum e datii noastre bune. Păi și după cum se cuvine, ca să vă urem de bine. Păi de trei săptămâni trecute, coboruri și de la munte. Păi frunzulițe de cicoare, și-am făcut o ceate mare. Păi prin toată țara umblem, datina să o păstrem. Și i-am adus la dumneavoastră, ca să joace drept pedeapse. Și le-am dat carne fără os și v-am adus cei mai frumos!
Păi foiliță, mierișor! Păi roată, roată, puișor! Păi că pun mâna pe pistol! Păi luna și cu stelele! Păi ți-am furat mățelele! Păi mă pusei să stau la masă! Păi urșițe sui pe casă! Păi vai Doamne ce să mă fac! Păi urșii mi s-au de ochiat! Păi oameni buni scui pas pe ei! Păi că mi surși mititei! Păi și ursoi ca cea mai mare! Hai să vă facă o jucare! Păi și-am zis verde pădure! Păi jos cu dobele băieți! Păi brazilor cu cetin multe și voi lăsători prin munte! Păi ați fost drumuri neștiute pentru amele doruri multe! Păi dimineață mă trezeam, ranița mi-o pregăteam. Păi și plecam în drumeție cu o mare bucurie. Păi urșii ca să-mi găsesc, cu drag să îi îmblânzesc. Păi repede adunam și spre sat și porneam. Păi și aduceam la vale înșirați pe o cărare. Păi legănat și apăsat, cum pe toți am învățat. Păi frunzulițe, flori de nuc, ceate mare am făcut. Păi și-am venit la dumneavoastră cu ceata cea mai frumoasă. Păi frunzulița nucului, păi ceata și poteniului. Păi și te saltă puișor, păi că pun mâna pe pistol. Păi de Crăciun și bobotează! Păi toată lumea se distrează! Păi numai eu nu mă distrez! Păi prin pădure patrulez! Păi patrulez atât de bine! Păi stau cu pușca lângă mine! Păi și cuțitul la picior! Păi gata, gata să-l omor! Păi și-am zis verde de mărar! Păi jos cu doba doboșar! Păi când moșneagul mi-a murit, de atunci mi-a lăsat menit! Păi să păstrez tradiția, să nu i se piarde urma. Păi și-am făcut-o, zic eu bine, de vreo câțiva ani de zile. Păi că-am făcut ceată aleasă și-am umblat din casă în casă. Păi și-am venit și pe la voi cu ursul cel mai de soi. Păi și sunt tare încântat, păi că ștoiagul l-am preluat. Păi și cu el eu cârmuiesc, păi întreg neamul ursăresc! Păi dă-le roată urșilor! Păi după tata cetișor! Păi faceți loc, dați-vă spate! Păi caduc urși din șapte sate! Păi și-a scos-o din firoare! Păi pe ursoi ca cea mai mare! Păi frunzuliță șoa lune! Păi că stai dotina străbune! Păi și-am zis verde pădureț! Păi jos cu dobele băieți! Păi răsai soare și străluce pe unde pașii mor duce.
Hăi de-o fi drumul plaiului spre poteca raiului. Hăi și-am pornit neobosit prin codru cel înverzit, păi tot pe urma ursului până-n vârful muntelui. Hăi la izvorul jucăuș făceam palmele căluș, hăi frunzuliță de mohor și beam apă din izvor. Hăi după ce m-am odihnit un cer mare am zărit, păi pe cal am încălecat, urma cerbului am luat. Păi când ajung la muieruș, am zărit și-un pui de urs. Păi ursoaica mi-a dat târcoale și-am făcut-o de jocare. Păi și-am zis verde de dudești, păi e trofeu din comănei! Mă pusei să stau la masă, păi urși se sui pe casă, păi și-am plecat cu ei prin sat, păi să-și câștige de mâncat, păi de mâncat și-or câștiga, păi dacă oamenii le-ar da, păi roată, roată după mine, hai să vă vadă lumea bine, păi că surgi mare adevărat, păi bravii munților Carpați, păi și-am zis verde pădureți, păi jos cu dobele băieți. Păi fluierașul bine-i zice, fetele gura eu mânce, păi dar și eu îi zic bine când am urs și lângă mine. Păi vai Doamne tare mi-e drag să merg cu ursul prin sat, păi dar acum ce am pățit, poate s-au îmbolnăvit. Păi oameni buni nu vă speriați că mi-s surs și de ochiați, păi cu jale mă uit la ei că am și tot ce-i. Păi urșilor să vă săltați, ca să nu mă supărați, păi lumea toată ca să știe că voi sunteți o mândrie. Păi am crescut cu cașcaval și am adus la festival, păi foiliță de mohor, păi că-i parada urșilor! Păi și te soltă pui de urs, că din pădure te-am adus. Păi printre braț cu cetin multe, păi am adus urșii din munte și am adus la dumneavoastră. Păi cum e dotinarea masă, păi și-am zis verde pădure, păi jos cu dobele băieți, dar șapte văi șovale adinche, păi vă le urși mă mănâncă, dar urși nu mă mâncați. Păi v-am adus dintre Carpați, păi tocmai de la Bolânduș, păi și din Ocloș mai în sus, păi printre braț cu cetin multe, păi am adus urșii din munte, păi iar în spate plin de dor, păi l-am adus pe toate lor. Păi se joace cu puii lui, păi fala și poteniul lui. Păi foiliță mierișor, alinierea puișor, păi că pun mâna pe pistol,
Hei, hai da, hai da după mine! Hai să te vadă lumea bine! Păi că tu mă asculți pe mine! Păi 7 săptămâni trecute! Păi coboruri și de la munte! Păi s-am venit cu ei în sat! Păi să-și câștige de mâncat! Păi de mâncat și-or câștiga! Păi dacă oamenii le-ar da! Păi și-am zis verde pădureți! Păi jos cu dobele băieți! Păi bine-i șa de bradului, sus în vârful muntelui. Păi dar și mie bine-mi șa de cur și frumos pe spate. Păi ce tine verde de brad, obiceiul l-am păstrat. Păi și cu drag noi vă dorim în anul ce-l întâlnim. Păi sănătate și bucate pe masă să aveți de... Sănătate și mult spor vă dorim noi tuturor. Hai și-am zis verde trei ori țări! Hai și-am zis verde de mărar! Jos cu dobă, doboșar! Pe această cale, ceata urșilor de la Șipoteni vă urează sărbători fericite, un nou an cât mai bun, multă, multă sănătate și tot ce vă doriți. La anul și la mulți ani! Păi și într-o zi de sărbătoare, lumea a vrut să mi-i omoare. Păi dar eu când am aflat, tare rău m-am supărat. Am dat foc la întregul sat, păi mi-a luat tur și s-am plecat. Păi foiliță merișor, păi roată, roată puișor, păi că acasă om pleca. Păi și vedem ce-o mai mânca. Păi foiliță de mohor, păi e parada urșilor. Păi am adus de la pădure, păi am crescut cu frașii mure. Păi și le-am dat și cașcaval, păi am festival, păi ca să joace drept pediapse, păi cum e datina rămase, păi datine ce o păstrem, păi și cu drag vă încântem. Păi foiliță merișor, păi treci acasă puișor, păi hai da, hai da, nu mai sta, păi di, hai boli roșia, păi într-o zi pe înserat, păi am ieșit la patrulat, păi pe la mijloc de pădure, păi câinii simt sălbătăciune, păi coborindu-mă la vale, păi văd ursoi ca la izvoare, păi luându-mi pușca s-o omor, păi mai zăresc un puișor, păi puișorul m-a țintit,
Păi și ursoaica a fugit. Păi într-o zi de sărbătoare pe mi-a ieșit ursoaica-n cale. Păi și-n genunchi ni s-a rugat, păi să-i fac pielea de jucat. Păi arma eu am încărcat, păi da glonțul a ricoșat. Păi și de zarva munților, păi fugi mama puilor. Păi haida, haida, nu mai stam, păi că acasă om pleca. Păi și-am zis verde de Dudești, păi ăsta-i urs din Comănești. Păi frunzulița nu cu lui, păi ceata și poteniul lui. Păi am crescut cu cașcaval și i-am adus la festival și le-am dat carne fără os. Păi și-am adus cei mai frumos. Aceștia au fost urșine și poteni. Și acum veți asista la o interpretare autentică a jocului ursului, o tradiție veche transmisă din generație în generație în cadrul cetelor de urși din Lucăcești. Dat fiind faptul că astăzi avem alături de noi ursul lui Jopel! Putregăios, hai să târă urșii pe jos. Hai ceartă cu vecinile, hai le mâncau găinile. Hai ceartă-te cu gospodarii, dar le mâncau voii și caii. Și-am zis verde gogoșor, da gata, gata, da bășor.
Da firicel de iarbă verde. Da dorul din mine se vede. A foiniță m-a tostat. A de nevastă m-am lăsat. A și cu ursul am plecat. Și-am zis verde merișor. A după tata puișor. Da hai da hai da pui de urs. Da din pădure te-am adus. Da hai da hai da puiule. Hai de nu-ți rog măselele. Păi când a murit moșneagu, da mie mi-a lăsat oiagu. Aș și cu el să cârmuiesc. Hai întreg neamul ursăresc. Da uite așa cum îi vedeți. Am fost cu ei la județ. Da stacea tacetelor. Da ceata lucăteștenilor. Foie verde. Hai cu această ursoaică mică, băi ce frumos joacă de frică. Hai cu noi pui pe lângă ea, hai se țineau de mai căsa. Hai și-am zis verdeșor alea, că asta-i tot averea mea. Și-am dat foc la întregul sat, hai și cu ursul am plecat.
și peste prag. Doamne, ce au pățit, păi poate s-au îmbolnăvit. Păi oameni buni, cu-i pas pe ei, păi cam și urși mititei. Păi tujor pe lejavră mare, păi toaletem două picioare. Păi lumea să te vadă bine, păi că tu mă asculti pe mine. Dar nu mai ascult atunci zău, păi dar de frică de cearlău. Păi că cearlăul-i pironit, păi pentru trupul tău iubit. Păi și făcut un mor de-a meu, păi mă sură pe trupul tău. De capul tău, păi te-a luat la mine acasă, păi și te-am pus să stai la masă. Ți-a luat sânge de la gât, cu o lamă de cuțit. Ți-a dat fagure de mere, ca să prinzi din nou putere. Iar acum tu, măi Martine, te gândești să stai la mine. Păi și-am zis verde de Dudești, ăsta-i urs din Lucăcești. Păi și iar verde Mugurel, ăsta-i ursul lui Jorpel. Da gata, gata, doboșar. Da șapte văi și-o vale adâncă. Da văle urșii mă mănâncă. Da urșilor nu mă mâncați. Da vă mă duc dintre Carpați. V-am adus cu avionul, v-am crescut cu biberonul. Dar le-am dat carne fără os și-am adus cei mai frumos. Oh!
Păi pe bărul cu trufele! Păi toalele la rufele! Păi și le de pe zăbrele! Păi de la trăgâinii la ele! Păi și le de tot mai sus! Păi la trăgâinii ca la ur! Păi și-am zis verde de măror! Păi gata-i, gata-i, doboșor! Poteca urșilor, ai șa de un falnic vânător, păi ce sainică supărat, păi să aștepți un sărutat, păi aștept... Hei, să o împuși direct în frunte, hei, vorba lui m-a supărat, hai și după aia eu am plecat. Hei, să adun urșii înapoi, hei, și să vin cu ei la voi, să adun iarăși șată mare, hei, să mai facem o jucare, păi că jucarea mea e mare, păi saltă ursule în picioare! Păi și când mi-a murit moșneagu, păi mie mi-a lăsat toiagu, păi și cu el să cânduiesc, păi întreg neamului zăresc. Păi hai da, hai da după tata, păi uite așa se face roata, păi și ar verde mugure, păi ăștia surd și lujorpe, păi lua-o încet la vale, păi am găsut marea adunare, păi o ursoai cam cu doi puni, păi rupea coaja bradului, păi hai da, hai da după tata, păi și-am zis verde de mărar, păi gata-i, gata-i doboșar. Există o vorbă mare, dar după ploaie vine soare, dar eu n-am pățit așa, am dat de mare belea. Hăi, mi-am făcut milă de ei, hăi, am crescut de mititei, le-am dat pâinea de la gură și poartă pe mine ură. Hăi, ară cum tu, măi, Martine, te gândești să sai la mine. Hăi, un pistol la cap le-am pus, hăi, m-a rugat să nu-i împușc. Hăi, și acum joacă mărunțele, hăi, pe placul inimii mele. Așa am zis verde treia lune, hai dă-te la o parte lume, hai că m-a adus sărbătăciune, hai de la muntele cel mare, hai umblă dracul pe cărare, așa-mi venit cu ei în sat, să-și câștige de mâncat. De jucat și-ar câștiga, dacă oamenii le-ar da. Și-a zis verde gogoșar, da gata, gata, doboșar. A foiniță mere coapte, ai că a trecut anul, măi frate, ai dar ar Dumnezeu să dea, păi ce n-a fost pe aici așa, sănătate și bucate, pe masă să aveți toate, ai sănătate și mult spor, ai la mulți ani la tuturor, ai și-am zis verde trei arțări, la nu și la mulți ani! Dă-le roata, ursule! Dă-le roata, roata, roata!
Da uite așa se învârte roata. Așa iar verde gogoșar. Da gata, gata, doboșar. Ceata urșilor din Lucăcești, ursul Jorpel, vă urează un an nou fericit și multă sănătate, la anul și la mulți ani. Aranjează-i, aranjează-i ca și ei. Da, dă-le roata, roata, roata! Așa-mi zis verde merișor. Da, dă-le roata puișor. Da, dă-le roata, roata, roata. Da, sus în munte la osoi. Ai mi-a dat ursul iar la oi. Voi, Doamne, ce să mă fac? A doua oie mi-a mâncat. Așa-mi plecat pe urma lui. Să ia găți-o pielea-n cui. A urșilor din munții noștri, dar voi m-ați părăsit cu toții. N-ați părăsit izvoarele, că mi-ați luat mioarele. Mi-ați luat noua berbeci, a toți borhos cu cornereci. Căsuța din foi de brad, da unde adormeam cu drag. Da voi veneați la mine noaptea, am stricat somnul și casa. Că așa a fost făcut, a să dormim numai prin munți. Păi când ninge și bate vântul, a noi cu câinii mână musul. Și ea roată, roată, roată. Și-am zis verde merișor, da hai acasă puișor. Da hai, da hai, da puiule, a luna și cu stelele, ați-o fura măselele și ți-au pus margelele. Dar există o vorbă mare, o după ploaie vine soare. Dar eu n-am pățit așa, am dat de mare belea. Dar mi-am făcut milă de ei, dar i-am crescut de mintite. Le-am dat pâinea de la gură și portă pe mine ură. Iar acum tu, măi, Martine, te gândești să stai la mine. Un pistol la cap le-am pus, am o rugă să nu-i pus. Și acum joacă mărunțele pe placul inimii mele. Păi când a murit moșneagul,
dar mie mi-a lăsat-o iagu. Și cu el să cârmuiesc, îi întreg neamul ursăresc. Păi șapte, voi șoba le-anâncă, păi vă le urși, mă, mănâncă. Păi urșilor nu mă mâncat, păi v-am adus dintre Carpat. Păi v-am crescut cu cașcaval și v-am adus la festival. V-am dat carne fără os și v-am adus cei mai frumos. Și am crescut mare de tot, păi și le-am pus verigă în bot. Și-am zis verde de Dudești, doi e trofeu din Lucăcești. Da, să-i ceata cetelor, aceata Lucăceșilor. Și iar verde Mugurel, ăsta-i ursul lui Jorpel. Și iar verde Merișor, da, hai de acasă puișor, da, hai de, hai de puiule. Doamnelor și domnilor, aceștia au fost urșii lui Jorpel! Și acum, în ritmul tribale și în bătăi tradiționale, urmează să evolueze pe scenă pentru dumneavoastră ursul din Dofteana! Să treacă! Hai, hai, coboară cetișor! Hai, o cuie și puișor! Hai, păilița, păi măriute! Hai, fii cu urcii de la munte! Hai, de la nemira cea mare! Vine public cu picioare, vine urs
soica în cărare. Și ne-am dus la Valesa. Hai să-și câștige de mica. Hai de mica și-ar câștiga. Hai dacă oamenii ardă. Hai oameni buni privind la ei. Hai sunt și marci mititei. Cu cele mai frumoase piei. Hai îngrijite și vestite. Hai de hege sunt pregătite. Hai saltul, saltul Nicolae. Hai că ți-am dat carne de oaie. Hai și costița de purceni. Hai și te-ai făcut mărice. Păcolo, vale la izvor. Hai pe poteca ușilor. Hai mă duce să-mi omor. Hai cu armă de vânător. Păi unu, doi, am opitit. Hai urșime, doar n-am murit. Păi s-au crescut mare de tot. Hai și le-am pus veriga mor. Hai și le-am dat și cascava. Hai și le-am scos la festival. Hai numesc plus de-ți primăvare. Hai să pun boii la tijale. Hai să te scot din port afară. Hai să toți pe ele ca brazii. Hai să vă văd cum ar dobrașii. Hai mai cu foc, mai cu foc. Hai din Kenov să iasă foc. Hai de le roată puișor. Hai după toată certișor. Hai cu lovare într-o foie. Mătării coma ta hale. Să-i mai dormea. Hai cu doi pui alăturia. Hai mă duse și e ușor. Hai ca să-i puru puișor. Hai puișorul la țipa. Hai și ursu-i ca mamușca. Hai tu cu minte de nu stai. Hai scoat cuțitul și te tai. Hai și te fac hături la cai. Hai șapte băi și-o valea din căi. Hai vale urci mă mănâncă. Hai urcilor nu mă mâncat. Hai v-am adus dintre Carpați. Păi bună seara, bună seara! Bucuroși, nebucuroși! Bine v-am găsit toți! Am venit cu această ursoaică mică care nu știa să joace de frică. Păi ea de frică va juca. Că-l vede pe Sfântul Neculai în mâna mea. Hei! Vezi ce stăpui de urs? Vezi ce stăpui de urs?
din pădure l-am adus, din pădure l-am adus. Hey! Și l-am adus pe picioare, și l-am adus pe picioare, la Sfântă Măria Mare, la Sfântă Măria Mare. Hey! Nu era chip de lăsat, nu era chip de lăsat, că-și venea la fete-n sat, că-și venea la fete-n sat. Hey! Sfata cu vecinele, sfata cu vecinele, le mâncai boinile, le mâncai găinile. Hey! Sfada și cu gospodarii, sfada și cu gospodarii, le mâncai caii, le mâncai boii și caii. M-au ajuns, sunt doar de acasă, m-au ajuns, sunt doar de acasă, cam o țigancă frumoasă, cam o țigancă frumoasă. Hey! De frumoasă nu-i urâtă, de frumoasă nu-i urâtă, dar are rap în la burtă, tocmai unei pielea ruptă. Hei, păi tu n-ai grijă nici de mine, nici de masă, nici de urs, ce-ai pus, hai, cât alfasul. Acolo jos, într-o poiană, păi mă întâlnui cu mata hală. Păi ce frumoasă mai dormea, păi cu doi pui alăturea. Păi mă iubește și un greute, ai pute ursule genunche, hai și te joacă măruțe. Păi ca oița după mel, hai și te joacă apăsa. Păi cum se joacă la banat, hai făi verdi de cicoare, hai scală ursule picioare, hai să te vadă lumea bine, hai că tu mă asculti pe mine, hai nu mai ascultă tu zău, hai că te frică de cer rău, hai că cear rău-i pironii, hai pentru tău cu tău gătii, hai și făcut de un moș de-al meu, hai măsurat pe corpul tău. Așa am luat din cui toiagul, hai care l-a lăsat moșneagul, și le-am pus canafica, pe o jucare să le fac. Hai da, hai da, ușure, hai după tata ce tine, hai roata, roata după tata, hai că am terminat cu joaca. Hai că de unde am venit, hai e pârlogul de chisii, hai faceți loc, dați-vă spate, hai aducuri din șapte sate, hai faceți loc, dați-vă acolo, hai ursul meu tot mai la volo. Așa-ți vinzi verde de treia lune, hai dă-te la o parte lume, hai că m-a adus sălbătăciune, hai de la muntele cel mare,
gradul în care are. Hai coborât, tu-i mai la vale. Hai mă duse la topitoare. Hai să le fac o cingătoare. O cingătoare a fetilor. Hai dragostea nevestilor. Hai dragostea de urță cepe. Hai de la oac, de la sprâncene. Hai de la buzuri cu margele. Hai de la buze subțirele. Hai șapte văi și o vală adâncă. Cire! Mulțumim, gazdă frumoasă, cu tot ce mi-a spus pe masă. Mulțumim de ce mi-a dat, păi mi-a luat tur și s-a plecat. Hai să dați pe intuților! Păi urșii să canilor! Frunzulița de cireș! Păi asta ce
tatălui Hegeș. Hai uite-ți acum îi vedeți. Păi am găsit în câmbureț. Păi și le-a dat și cașcava. Păi am mă dus la festival. Da, hai, da, hai, da, ușure! Hai tu, pă, tată, ce tine! Roată, roată, toată roată! Hai că am terminat cu joacă! Hai să mergem la bârlău! Hai mulțumim, gazdă frumoasă! Hai că tot ce n-a spus pe masă! Hai mulțumim de ce ne-ați dat! Hai mi-am luat urși și-a plecat! Hai și la anul când venim! Hai sănătos să vă găsim! Hai sănătos și plin de bani! Hai la anul și la mulți ani!
Doamnelor și domnilor, aceștia au fost urșii din Dopteana. Și acum, după cum bine vedeți, urmează capra de la Irakești. Thank you.
Thank you.